Momentul acela când zici o prostie pe timp de zi și seara se îndeplinește. Da. Asta va fi primul videoclip în care facem un POV în timp ce facem poze. Servus! Ce faci? Hai să vedem. Dacă o să vină și el, cum stea în față, în spate, cum să stea? Dar n-am treabă. Păi ce să faci? Sau nu știu cum vrei, dacă vrei să mă bagi, n-am treabă. Păi, Vecinul, poze cu vecinul. putem. Da, before and after, în pula mea. Nu știu dacă avem vreodată când aveai tu prima Da, CM310. Da, și Costa meu în playlist. Deci pe aduvă. I-a zis taică meu, zic, mai țin minte când produceam da CM310 la 8. Și tu și vă tot schimbați față-spate și atunci am timp să vă prind pe amândoi, gen, știi? Când treci tu în față, când trece el. Mulțumesc, eu nu am așteptat. Bun. Bă, dacă tot, Da, lasă-ne pe noi să mergem în față și vii după mine. Dacă dai oamenii să meargă, îi fac.
Filtre